Acum o să îndrept substratul care a fost un pic deranjat de furtunul meu cu apă. Este în regulă și o să pun Safe Start. Safe Start este special pentru un acvariu nou setat pe care îl vrem ciclat. O să pun doar un dop pentru că este un acvariu micuț. Este un acvariu foarte mare. Pe specificații, pe eticheta din spate spune cât să puneți în funcție de câți litri aveți în acvariu. Și o să mai pun un Aquasafe, Aquasafe de la Tetra, tot un produs special pentru startarea unui acvariu, pentru că neutralizează mare parte din clor, din nitriți, nitrați și tot ce s-ar putea găsi într-un acvariu. O să mai pun și un pic de Crystal Water, pentru că vreau ca apa să-mi rămână mai limpede. Când startăm un acvariu se întâmplă ca ea să devină încețoșată și atunci toată lumea se sperie și ce cu acvariul meu, ce s-a întâmplat. Nu s-a întâmplat nimic, doar că și clorul și oxigenul din apă are tendința de a blura apa și atunci noi o ajutăm un pic. Deocamdată atât. O să-l lăsăm, filtrul a pornit, l-am băgat în priză. O să lăsăm să-și facă treaba. Eu o să sting lumina. Acum am lăsat-o doar ca să vedeți voi cum arată acvariul. O să sting lumina și o să-l las liniștit. Mâine și pe mâine o să vedem cum evoluează. O să facem noi filmări cu evoluția lui. Și o să vă explic ce va mai fi nevoie să-i facem în continuare până se va cicla și până va veni prietenul nostru Beta, care așteaptă într-un alt acvariu. Sunt convinsă că îi place și acolo, dar trebuie să ajungă aici. Și atunci ne revedem pe filmările următoare. Vă salut!